Salutare toată lumea și bine v-am găsit aici la un nou episod, de data aceasta din nou din Lone Wolf. Așa că haideți să vedem despre ce este vorba aici. Test confirm. Chiar interesant. Mie mi-ajunge atât. Ok, mă rog. Ia să vedem dacă putem să facem test și la M4. Mă rog. Păi haideți să dăm la mission. După cum știți, am rămas la prima misiune de la chapter 2. Kill Redface with no alarms. Trebuie să îl împușcăm direct în cap, asta ați văzut în episodul trecut. Ok. Deci noi l-am prins pe Redface, acum trebuie să îl ucidem fără nicio alarmă. Presupun să nu cred că nu trebuie să ne vadă nimeni, să nu aibă nimeni nimic. Headshot direct. N-auzi nimeni, dar nu știu ce ar trebui să fac. Trebuie să aștept. Ok, haideți să așteptăm. Poate trebuie să vină cineva. Cred că știu acum ce trebuie să fac. Trebuie să tragem în chestia asta. Nu mai poate da nicio alarmă. Cum? Imposibil. Habar n-am cum ar trebui să procedez aici. Pur și simplu, tac. L-am arăt. L-am mers. Stați puțin să încercăm un alt rifle. Care asta? Reload, rate of fire, bla bla bla. Haideți să vedem cu asta. Habar nu am ce ar trebui să fac. Trecem așa. Nu e mai silențios. Și vorbesc puțin mai încet pentru că cineva doarme la mine acasă acum. Habar n-am ce ar trebui să fac. Era în chestia aia. Habar n-am. Cred că scaut vreun walkthrough pe YouTube. L-am rupt. Ok. Nu am mers. Cred că o să mai inspectez puțin zona să văd ce mai este prin jur. Dacă mai este ceva prin jur. Pare nu mai e nimic, e numai gemul lui, dar... Ok, o să aștept puțin mai mult, dar... Dar vedeți, el încă are ochelari pe patul de spital. Bar nu am ce trebuie să fac.
Ok, deci. Hai puțin să mai încercăm. Adică puii mei. Asta e, mi se pare că e puțin mai silențioasă. Da, asta este puțin mai ok. Da, with no alarms. Deci pan. Deci pan. Nu mai aude nimeni. A strigat după cineva? Habar nu am cum... A reușit? Yes! Asta trebuie să fac. Ok. We don't continue. I can never tell if you are happy or not. Not all. Safe house. Clear the safe house. Ok. Ok. Să vedem să se uite unii la alții. Se putea și mai bine. Mamă, sunt departe, rău de tot. Cred că ăsta primul. L-a auzit, nu l-a văzut nimeni. Deci treabă de Hitman. Na. Nici chiar așa. Că tot vine vorba de Hitman, este un joc Hitman Sniper care cred că ar merita să-l jucăm cândva pe canal. Probabil după Lone Wolf, în locul lui. Cum am tras peste capul lui? Nu, e imposibil. Pentru că cam așa. Imposibil. Imposibil. Ok. Deci eu cred că mai întâi trebuie înmărți ăștia doi, după aceea celălalt, pentru că dacă spargi geamul se aude zgomot. Deci morți. Și tu ești puțin mort. Am urât? Yes. Iar cum tu? Perfect. Nu m-a auzit nimeni, mission accomplished. Accomplished. Deci asta suntem noi. Mă rog, ce vreau să fac? Ban clear the barn. Ok. Wind. What? Stați puțin. Aha. Deci vântul cam strâmbă direcția înțeleg. Nu știu cum să fac. Cum vine asta? Nu înțeleg deloc. Aia trebuie să... Așa? Ok. L-a văzut? Nu știu exact cum ar trebui să ținta asta, dar bănesc așa. De vreme ce merge. Hai, prietene. Exact.
Stăm puțin, se uită prin jur. Se întoarce. Mă gândeam că pot să îi împuși pe amândoi deodată. Ok. Mai încercăm. Da, și nu uitați, dacă vă place acest episod și această serie, să lăsați și un like, m-ar ajuta enorm de mult. Nu, e imposibil. Nu cred, nu cred. Cum l-am ratat? Ok. Ok. Deci, pe tine nu te vede nimeni, tu ești prima țintă. Deci se duce undeva între punctele astea. Deci ceva de genul. Și așa aș putea să dau un head frumos, ceva. Iar te-am arătat. Bun, deci cred că știu unde ar trebui țintit. Ceva de între punctele astea două. Da. Asta stau așa în ploaie, nu uitați. M-a auzit pentru că nu am mers destul de departe. Ok. Au început să fie mai grele misiunile oricum. You are dead. You are dead. And you are dead. What the fuck? Imposibil. Mâine cred că va apărea un nou episod din părerea mea despre un joculeț mai, nu pot zic nașpa, mai ciudățel. Sau simplu, mai degrabă. Frate, dai. Și o să acum. Perfect, în sfârșit. Am rezolvat. Mission accomplished. Niciun headshot din 3, dar nu contează. Bănuți avem? Avem. Skip tanks. Kill both tanks commanders. Adică să mor amândoi comandanții de tancuri, adică, da. Iar vânt. E imposibil. Unul jos. Și celălalt este jos. Gata, am rezolvat. Am omorât. Mă mir cum n-au dat alarmă. Probabil că nu știau de unde trag și este mai ușor. Captain. Kill the captain. Ok. Trebuie să ucidem capitanul, să-l asasinăm. Dar care e capitanul acum? Tu ești, mamă, ce bate vântul, imposibil. Oh, cât de jos se duce. Am înțeles. Cam unde se duce glonțul. Deci glonțul se duce cum ar fi la intersecția dintre cele două linii. Deci cam așa. Unde este capul ălăia. Ce înseamnă că, pam. Am rătat pentru că era prea departe. Am mai prins. Oricum, în sfârșit mi-am dat seama. Hai, frate, nu? Te-am ratat, fratele meu capitan. Și acum te-am ratat. Trebuie să-l nimerezi când este, adică când merge încet.
Și nu când iese de acolo exact. Ia uite, ceva gen. Ăsta l-am nimerit. Dacă anul ăsta împuțit, că e un împuțit îmbrăcat în alabastru, în haine de alabastru. Vedem head.